Numele meu e Maria, el e Adi și astăzi vom începe o nouă serie de PvP. Să începem? Da, stai un pic. Deci, Maria o să stea în partea asta și eu o să stau în partea alaltă. Pregătește-ți. Da, noi avem 2 golden apple-uri fiecare în cealaltă. Da. Amora. Nu v-am arătat skin-ul meu nou. Am numit tot ăla. Da. Da, stai. Începem. Stai să văd cât e ceasul. Nu, da, nu începem, mă. Ok. Da, bun. Începem în 3, 2, 1 și... Am prins un combo. Trebuie să mănânc un golden apple, nu mai am. Yes! Bă, și fiți că mâncam. Hai să Mă dă de deasupra. Hai să mai facem încă unul. Sparge. Mai facem încă unul. Hai că ți-l pun în chest. Ai mâncat un golden apple, da, n-am mâncat niciunul. Nu. Hai Pentru că n-am apucat. ține și mai. Aici e ce tu. Hai, stai, zi sabia. Stai să-mi pun armura. Să puneți eu. Hai că aștept. Hai să văd. Începem! Start. Bă, ce-am sărit. Câtă viață mai ai? Nu știu, nu număr acum. Mama, trebuie să mă golden apple, nu mai am la mine. Mor. Yes! Gata. Mere poți să încep? Gata, nu mai. Ok, cam atât. Nu uitați să dați un like, un share, un comment. Ne vedem data viitoare. Bye bye.